Mă dau să beți, să mâncați și mă dau orașul nostru subteran, îi zic oraș pentru că probabil ați observat, dacă nu veți vedea în continuare. Aici avem străzi, semafoare, semne de circulație, bulevarde, însă toate străzile noastre au denumiri așa un pic mai interesante, după cum puteți vedea, strada Dionis, cealaltă stradă, observați cineva? Cabernet, care are 120 km labirinte, 80 din care folosim pentru păstrarea și maturarea vinului, cât și a spumatului, 40 de km sunt labirinte nefolosite. Istoria noastră a început în urmă cu aproximativ 500 de ani. Și atunci aici era o mină de extracție a petrei de calcar. Mina de fapt funcționează și până în prezent. Piatra inițial se extragea manual și în anul 1947, pentru a se extrage cât mai rapid, aici s-a dus o mașinărie, numită tăietorul de pietre al lui Galanin. Acum am ajuns în cea mai veche orașul nostru subteran, cum credeți, cea de cimeruri franceză, metoda champenoise. Până la urmă aici e șampanie, dar noi nu avem dreptul de șampanie, așa că spunem vin spumant de calitate. Deci, pentru început, pentru a produce spumatul după metoda franceză, avem nevoie de 3 soiuri de struguri: Pinot Noir, Pinot Meunier și Chardonnay. Pentru metoda franceză este nevoie de fermentarea adâncă. Prima are loc în camera de inox, iar a doua deja în sticlă. După prima fermentare, vinul se aduce aici, se îmbutelează și pentru a începe cea de-a doua fermentare,
lor. Vezi de vinul numărul lor. Păi, de-a lor. În vremuri străvechi cultivau vița de vie, folosind vinul aproape la toate obiceiurile bisericești. Pentru unii licoarea împăraților, pentru alții băutura civilizațiilor. Pe aceste meleaguri pictate cu multă grijă de mâna lui Dumnezeu, trăia un călugăr care făcea pentru rânduielile bisericești un vin nemaipomenit. Cu diverse instrumente folosite pentru producerea și păstrarea utilizării. Multe din ele vă sunt cunoscute. Puteți vedea amfore, piascuri, zdrobitori, butoaie și alte instrumente. Dacă intrați în stânga pe perete, avem sculptat în piatră crearea lumii de la ziua 1 până la ziua 7. Deci ați observat că la noi în colecție toate sticlele au căsuțele lor. Aceste căsuțe le numim caze. Din italiană tradusă aceeași casă. Impresionant. Care e cea mai veche sticlă? Da? 1902. Bravo, bravo. Anul 1902, evreiescul de Paști sau Ierusalimul de Paști. Inițial a fost produs un lot de 300 de sticle Ierusalim de Paști. Aceasta care veți vedea la noi în colecție este ultima rămasă în lume. Am putut vedea că era acolo în spatele sticlei, în mijloc. În stânga ei mai avem o sticlă la fel din același an, din anul 1902. Însă nu este un vin, e un lichior cec, Becherovka, se produce până în prezent în Carlo Vivare. Ambele sticle din același an, însă Ierusalimul de Paști atât de unic și special, pentru că e ultima sticlă rămasă în lume.
care avem reprezentată vița de vie în toate cele 4 anoticuri. De ce numele lui? Pentru că în anul 1966 el ne-a vizitat și a avut degustare la această sală. La plecare ne-a fost mult mai ușor să găsească din spațiu la voi pe pământ decât să iasă de aici de la Așa. Deci aici puteți vedea harta orășelului nostru subteran. Tot ce puteți vedea marcat cu roșu, acolo păstrăm titlurile liniștite. Cu baile, cu bici și termine. Partea marcată cu albastră și păstrăm titlurile spumate. Noi am uitat pe aici, am mers pe drumul vinului, strada Cabernet Dionis Chardonnay, am plecat spre secția de spumante. Întâi am fost cel mai lângă punct, după care am mers la cinematograf, ne-am întors pe același traseu și acum suntem aici, undeva la 50-60 de metri adâncime. Din partea aceasta orașului, până în prezent se extrage piatra de calcar, iar tot ce vedeți în jurul gri sunt cei 40 de kilometri de labirinte nefolosite. Dacă am produce mai mult vin sau vin spumat, avem destul loc unde să păstrăm. În stânga, pe perete, avem și harta lumii. Iar cu flotulețe puteți vedea marcate țările unde se exportă vinurile noastre. Harta, de fapt, este destul de veche, din anul 2016. Hai, masa pusă, băieți. Masa pusă, masa crește.